Pe lângă faptul că acesta conține 27 de vitamine și minerale, acesta este și vegan. Poate fi folosit atât pentru slăbit cât și pentru îngrășat, însă contează foarte mult modul în care îl utilizezi. Este perfect și pentru persoanele care țin post, deoarece sunt un real ajutor. Așadar, este potrivit pentru orice persoană care dorește pur și simplu să înlocuiască o masă care altfel ar fi bogată în calorii cu acest shake care conține 20 de grame de proteină și doar 200 de calorii, fie că cineva vrea să-l folosească pentru slăbit sau îngrășat, se poate folosi. Atenție, persoanele care au diferite probleme de sănătate, trebuie să discutăm înainte de a începe să folosiți acest shake. Așadar, dacă ești interesată sau interesat de folosirea acestuia, comentează detalii la acest video și haide să discutăm puțin despre cum te pot ajuta să slăbești sau să te îngrași folosind acest shake delicios.